Salutare, prieteni! În urma mesajelor primite de la voi, am decis că astăzi să facem un alt fel material față de cele cu care v-am obișnuit până acum. Și astăzi vă voi prezenta împreună cu un prieten echipamentul meu de drumeție pentru o zi. Așa că îl invit alături de mine pe Dragoș. No, hai, salut, Dragoș! Salut, Chelu! Mersi că ai acceptat invitația. Cu plăcere. Hai să vedem dacă suntem de ajutor. Salutare prietenii lui Cristi. Eu sunt Dragoș și m-a rugat să-l ajut să vedem dacă e ok rucsacul lui pentru o zi drumeții pe munte. Hai să vedem cu ce începem. Păi, în primul rând, pe munte trebuie să avem un echipament adecvat ca să ne ferim de tot felul de accidente, să nu ne lovim. Și avem nevoie în primul rând de bocanci care să ne acopere și glezna, strânși bine. La început, prima jumătate de oră puteți să-i lăsați un pic mai moale, deoarece piciorul după o perioadă de mers se umflă un pic și dacă îl strângeți prea tare din prima, după aia o să vă jeneze. Asta se mai ajustează în timpul mersului. Eu zic o pereche de bocanci care să acopere glezna și pe cât posibil mai puțin alunecoși. Bun, bocancii îi putem folosi în fiecare anotimp sau primăvara unii, vara alții, iarna alții? În principiu se pot folosi, normal sunt bocanci 3 sezoane, sunt bocanci de vară și bocanci de iarnă. Acum iarna, dacă nu mergi la drumeții foarte, foarte mari și lungi, de o oră, două, merge și un bocanc de 3 sezoane. Să vă simțiți confortabil în el, să nu vă jeneze, deoarece cel de iarnă e un pic mai rigid și s-ar putea să vă deranjeze la picioare, deși trebuie folosit mult ca să se... Din câte știu eu, nu exact în momentul în care ai cumpărat o pereche de bocanci, să te și încalți să pleci cu ei pe drumeție. Nu, de preferat e să mergi un pic, să folosești prin casă, să te plimbi cu ei prin oraș, adică nu chiar oraș, pe dealuri, în apropiere, deoarece ei trebuie să se formeze un pic pe picior ca deci să nu... Întâi făcut rodajul și după aia plecat în prima drumeție. Exact ca la mașină, întâi făcut rodajul și după aia jar. Bun, trecem de la bocanci mai departe. Avem nevoie de un rucsac unde să ne putem pune toate hainele, mâncarea, apa, tot ceea ce avem noi nevoie. Un rucsac undeva la un maxim 30 de litri, nu ne trebuie mai mult, drumeție de o zi chiar și mai mic, și dacă este mai mare nu e o problemă. Acum noi o să ne punem în funcție de cât putem să cărăm, nu trebuie să îl umplem full. Dar trebuie să avem anumite lucruri la noi ca să ne ferim de multe altele. Și rucsacul de preferat, un model anume sau cu centură, pentru antitranspirație, la o drumeție de o zi? Acum fiecare în funcție de ce buget deține, își ia un rucsac adecvat și pe cât mai bun. De preferat poți să reglezi pe spate, să fie confortabil. El nu trebuie purtat ca un ghiozdan de școală, adică el trebuie ajustat, trebuie să fie undeva ca să se poată să fie comod pe spate, dar și în același timp să fie ajustat, el nu trebuie să ne bată în partea de jos, deoarece la distanță mai mare și mers te jenează. La un moment dat, a doua zi s-ar putea să ai dureri în zona respectivă. De aceea se reglează ca să ne fie cât mai confortabil pe spate, nu lăsăm ca și ghiozdanul cum mergem la școală să ne bată pe fund. Ce băgăm în rucsac? În rucsac, de preferat, mai bine zis, ce luăm pe noi înainte, ce ar trebui să facem înainte să plecăm într-o drumeție. Perfect, bocanci, încălțările le avem, rucsacul avem, îmbrăcăminte așa pe rapid până... Pe rapid, cel puțin un tricou de schimb, o bluză la noi, tricou, deci, un tricou, o bluză, căciula niciodată, chit că e vară, chit că e iarnă, ar fi bine să o avem la noi, ori o căciulă, ori un baf, ori
nu știu, ceva să avem la noi, deoarece vremea pe munte este foarte schimbătoare și se schimbă foarte repede, din păcate, fericire, nu știu cum să zic. Acum, Da. ce mai trebuie să luăm la noi? Pantaloni Pantalon nu e obligatoriu, acum fiecare în funcție de... și șosete. Șosete e bine să le avem în caz de ne transpiră piciorul, să putem să schimbăm. Bun. Am terminat cu îmbrăcămintea, cu încălțămintea și cu rucsacul. Ce trebuie să facem prima oară când ne decidem să plecăm la o drumeție? Când zicem, plecăm la o drumeție... Luni, marți ne decidem pentru că vrem să plecăm sâmbătă. Păi ar fi bine să ne interesăm de vreme, să vedem cum e vremea în perioada respectivă și să ne interesăm de starea traseului, de traseu, de preferat să sunăm la Salvamont, să întrebăm starea traseului în orice zonă. Puteți suna la 112 sau la 0 Salvamont, vi se va face legătura cu dispatcherul și dispatcherul la rândul lui va face legătura cu salvatorul de serviciu din zona respectivă, care vă va putea da toate detaliile, zic eu, și așa se va și întâmpla. Pe lângă toate astea trebuie să ne informăm, sau tot Salvamontul ne informează dacă sunt puncte de alimentare cu apă pe traseu. E bine să-i întrebăm pe băieți, chiar ne putem informa și noi și din alte surse, dar băieții în principiu știu și dacă aduceți în vedere discuția despre apă, ei o să vă spună de unde vă puteți lua apă și care ar fi ultimul izvor de unde se poate lua apă. Foarte important să anunțați echipele sau cum oamenii specializați și cei care sunt în măsură să vă dea cele mai bune sfaturi pentru a face o drumeție despre zona respectivă și despre tot ce trebuie făcut în zona respectivă. Bagajul avem făcut, echipamentul e făcut, rucsacul e făcut. Avem făcut o bucată din rucsac. O bucată din rucsac. Traseul e bine stabilit, vremea e perfectă, am anunțat la Salvamont, știm de unde să luăm și apă, știm cum e traseul, marcajul e vizibil, ce trebuie să mai băgăm în rucsac. Păi în rucsac ar mai trebui, nu trebuie să ne lipsească o pelerină de ploaie sau un echipament pentru ploaie, cât mai ușor de preferat, deoarece pe munte, v-am mai zis și o repet, vremea azi, acum mai soare și cald și frumos, 30 de grade și în jumătate de oră poate să fie 12 grade și să ploaie cu abundent. Grindină și alte cele vă zic din propria experiență, deoarece am prins. Deci avem nevoie de pelerină. Bun, punem aici. Asta e tot la fel. Asta e la fel, n-are rost să luăm două la fel. Deci avem nevoie de o pelerină, avem nevoie de un cuțit, briceag, ceva să avem la noi, musai. Ce mai avem nevoie? O pereche de ochelari de soare, o frontală nu trebuie să ne lipsească, deoarece nu poți să știi, te prinde, nu te prinde noaptea, nu știi ce se întâmplă pe traseu și este bine să ai la tine, deoarece trebuie să vezi. Fac o paranteză, o chestie, eu plec la drum cu cel puțin două, una cu baterii sau cu acumulatori, E un lucru bun. Și una de aia cu dinam. În caz că se termină bateriile, eu am agățată și Ai și mai bine. Un pic de lumină pe noapte se vede suficient cât să ai nevoie. O pelerină pentru rucsac? Obligatoriu, deoarece toate hainele care le avem în rucsac și tot echipamentul ce le avem în rucsac vor sta uscate și când vom găsi un loc de refugiu dacă ne prinde ploaia, ne dezbrăcăm la pielea goală și ne îmbrăcăm cu hainele uscate și în felul ăsta nu ajungem la alte probleme. Ce ar mai trebui să avem la noi? Un recipient pentru apă, recomandat, eu folosesc, am ceva de genul, foarte bun pentru că dezhidratarea este foarte mare și cu ăsta mergând nu mai trebuie să dai rucsacul jos din spate, să scoți sticla, să bei o gură, îl ai, mai clătești gura, mai bei o gură, eu zic că e foarte bun, recomand pentru cei care merg pe munte. O hartă, de preferat să avem cu zona respectivă. Cu zona respectivă, normal. Sau puteți să, acum cu era asta, putem să încărcăm pe telefon munții noștri sau alte
aplicații cu hărți online sau offline, care funcționează online sau offline. Da. Așa. Pe noi, acum în funcție de vreme, dacă e soare cald, fiecare cum decide, putem folosi parazăpezile. Nu sunt bune doar iarna, sunt bune și vara, deoarece te protejează, nu-ți intră dacă treci printr-o zonă pădurită sau ceva cu frunze, urzici, nu-ți intră înăuntru un bocan ca după aceea să te jeneze. Poți să ai norocul să te scape de multe altele. Eu recomand și parazăpezile, deși multă lume zice că se folosesc doar iarna, dar nu chiar așa. Pentru șerpi? S-ar putea să fie o șansă să, în loc să te muște pe tine, să prindă de ea. Bun. Deci Așa. Utile. Mai avem nevoie de o trusă de prim ajutor cu o fașă elastică, ceva leucoplast, niște benzi din acelea mici pentru dacă mă jenează bocancul să pot să pun în zona unde m-a jenat. Nu foarte multe, bagajul să fie cât mai ușor, deoarece în timpul drumeției, pe cât ne durează mai mult, cu atâta rucsacul o să fie mai greu, chit că noi o să mai scoatem din el gen mâncare, ci o să mai consumăm și apă din rucsac. Ce mai e bine să aveți la dumneavoastră? În trusa de prim ajutor, cred că și la farmacii se găsesc și ceva pompițe care poți să extragi un venin în caz de o mușcătură de șarpe. Aici prietenul meu, Cristi, are o trusă foarte bună, o am și eu, în care avem tot ce ne trebuie în caz de supraviețuire. E trusa de supraviețuire a lui Cristi în caz de ne prinde ploaia și se udă tot pe noi și trebuie să facem un foc, ne pierdem. Aici avem o multi-unealtă, da, care poți să o folosești în multe feluri. Da. Desfăcător, biceac, firez. Chiar poți să tai și lemne, deoarece pui pe lemn și cu un alt lemn îi dai în cap și îl lovești și poți să despici lemnul, te ajută foarte mult pentru cei care știu. Abnar, foarte bun, un alt briceag, o busolă. Mai avem aici, văd că și, cum îi zice, scoarță de mesteacăn. Scoarță de mesteacăn, deoarece asta foarte bine, foarte ușor se aprinde chiar și dacă este umedă. Ce mai avem în trusă? Deci am zis abnar, e bun un fluier, în caz de suntem pierduți, rătăciți, foarte ușor ne putem face auziți prin acest fluier. Mai putem să-l folosim și în timpul drumeției, gălăgia ne ferește de animalele sălbatice. Avem briceagul cu și un patent aici și o lanternă pe el foarte bun. Avem un lanț de tăiat lemne și ăsta chiar își face treaba și merită toți banii, din ce știu eu. Ață, iarăși bune, chiar bune, nu știi niciodată când ai nevoie de ele și nu este chiar atât de greu. Și nu e o greutate foarte mare în de rucsac. Preferat într-un recipient care închide hermetic ca să nu intre apă în caz de plouă. Bun. Iarăși Cristi mai are încă un fluier, lui îi plac fluierele, are și lanternele. Are fluier și lanternă. El nu pleacă în drumeție cu o lanternă, două, el văd că o are și pe a treia, care mai are și un electroșoc. Dar nu e de dat pe animale, doar zgomotul le îndepărtează, le îndepărtează. Iarăși spray cu piper, nu știu ce să zic, e bun, nu e bun, probabil că poate să facă treabă, dar poate să
și fie dezavantaj. Să nu te încrezi într-unul ăsta dacă dai față în față cu ursul. Deci nu-i pentru urs, e Nu. pentru animale mici, medii, mai sălbatice. Mai sunt spray-urile acelea de urs, dar și alea depinde din ce parte bate vântul, că s-ar putea să dai către urs și tot piperul să vină pe tine. Mare atenție cine are și folosește. Mai ne trebuie bețe de tură, de trekking, de mers pe munte, sunt telescopice, sunt utile, ne ajută, se împachetează, chiar Bun. ne ajută. Și astea sunt mai multe feluri, recomanzi un tip anume, astea telescopice așa sau cu bilă sau cele prinse. Nu, ideea e să fie telescopice, ele toate își fac treaba destul de bine, adică pentru ce le folosim își fac treaba. Te ajută atât la urcare cât și la coborâre. Absolut, mai mult la coborâre decât la urcare, să știți. Bun, la coborâre, bocancii trebuie să fie fix, că revenim la prima parte, bocancii trebuie să fie fix sau cu număr 2 mai mari? Păi bocancii trebuie să fie, deci nu trebuie să fie mai mari, trebuie să fie o încălțăminte care să ne fie comodă, dar și să ne țină piciorul, adică nu are cum să ne țină Adică piciorul dacă ei sunt mari. Da. Dacă piciorul ne joacă în bocanc, o să vedeți că o să aveți mari dezavantaje, mai ales pe coborâre, călcatul pe pietre, unde ți se poate duce piciorul într-o parte și în cealaltă și în loc bocancul să-și facă treaba să-ți țină glezna, cedează. Deoarece nu are cum să-ți țină dacă bocancul este mai mare cu un număr 2. Eu dacă port, să zicem, 40 la picior, eu îmi iau bocanci mărimea 40. La început strâng un pic, după care se formează pe picior și devin ca niște sandale în picioare. Adică foarte confortabil. Bun, mai departe. Ce mai avem aici? No, dacă mergem de preferat pe munte, niciodată să nu mergem singuri. Cristi mai are și niște stații care le folosește cu colegul din drumeție în caz de se îndepărtează unul de celălalt și nu au semnal telefonic. Da, sunt bune. Nu știu cât... Nu numai pentru colegul, că poate cineva într-o rază de 4-5 km cât bat ele, Da. că mă întâmpin o problemă, să zic, sau Da, întâmpinăm dacă suntem 2 sau 3. Eu folosesc stația că o folosim de preferat. Mai are Cristi și o baterie externă pentru telefon sau numai cameră și ce mai are el. În principiu cam ăsta, ai rucsacul, da, o pungă pentru gunoi. Sunt saci aici. Da, păi tocmai am văzut pe masă. Totdeauna dacă ducem o sticlă plină de ceva, băutură, apă, că pe munte se merge cu apă în special, dacă am golit-o acolo sus pe vârf, nu trebuie să o lăsăm, trebuie să o aducem goală înapoi, deoarece și dacă o împachetăm și o facem mică, nu ocupă, buzunar, dacă nu ocupă foarte mult spațiu și nici nu este foarte grea încât să nu putem să o aducem înapoi de unde am luat. Deci în mare suntem pregătiți de drumeție. În mare, da, drumeție pentru o zi. Pentru o zi. E ok. Diferă echipamentul pentru o drumeție de o zi de o drumeție de 3 zile, să zicem. Da, păi diferă. De ce la o drumeție de 3 zile deja mai trebuie să ai un cort, trebuie să ai neopren, trebuie să ai sac de dormit, trebuie să ai haine de schimb, chiloți, șosete, ceea ce tu ai șosete, ai și pantaloni de schimb, mai trebuie o pufoaică, gen pentru seară, că seara poate să fie cald, dar nu se știe unde te prinde. Una nu foarte grea, ușoară, se adună foarte ușor într-un săculeț și e practică. Sunt sigur că ajungem și la echipamentul pentru 3 zile, 4 zile sau 5 zile. Da, cum să nu. Într-un episod următor în care, dacă este timp, să și povestim exact cum se folosesc bețele. Da, cum să nu. Înălțimea la care trebuie să le facem sau nu știu, ce conține exact trusa de prim ajutor. Da, păi putem, sigur. O să facem și o să vedem o să vadă și prietenii tăi
despre ce este vorba și în trusa de prim ajutor și la ce înălțime se reglează bățul și multe alte detalii pentru drumeții de mai mult de o zi, adică 2 zile, 3 zile, mâncarea diferă. Posibil să facem și un episod cum poți pregăti un adult, să zicem, pentru prima lui expediție sau prima lui drumeție. Și care vine, să zicem, de undeva de la câmpie și vrea să meargă pentru prima oară. Da. Asta e episodul. Dacă lipsește ceva e din cauza emoțiilor, e primul episod de genul ăsta. Scrieți în comentarii acolo ce credeți că ar mai... pălărie. Da, pălărie. Da, am zis căciulă, baf. Căciulă, așa. Adică, da, ar trebui și o cremă de protecție. Cine folosește? Eu, de exemplu, nu folosesc. Da, niciodată, nu, e bună. Nu se știe niciodată. E bine de știut. Bun. Asta e încheierea. Dacă v-a plăcut, dați acolo un like, un subscribe, un share, o distribuire și pe curând. Scrieți în comentarii dacă credeți că ar mai avea loc ceva într-un rucsac, într-o drumeție de o zi. Pe curând! Salut!